Virgil Ierunca, Fenomenul Pitești. Problema de căpetenie este de a învinge amnezia. Trebuie ca totul să se plătească, altfel nu există viitor. Pierderea adevăratei memorii echivalează cu a pierde simțul realului. Trecutul nu poate fi falsificat. Fiecare dintre cei care au fost exterminați are, mai departe, cuvântul lui de spus. Nadejda Mandelstam. Memoriei lui Ovidiu Cotruș, fără de care aceste rânduri nu ar fi fost cu putință. Ne aflăm mereu sub semnul lui George Orwell, care, o știm cu toții, în cartea sa 1984, punea printre instrumentele cheie ale statului comunist Ministerul Adevărului, menit să rescrie în fiecare zi istoria. În crematoriile acestui minister dispăreau clipă după clipă nu numai documentele adevărate asupra trecutului, dar și versiunile successive ale puterii. Dispăreau și dispar. Ceea ce se numește în răsărit disidența se definește, în primul rând, prin apelul la memorie, prin smulgerea documentelor din crematoriul acestui minister, prin metamorfozarea cenușii în faptă. Solzhenitsyn nu și-a reconstituit altfel gulagul. A cules mărturie după mărturie, cu riscurile pe care le știm, la umbra unui minister al adevărului ce continuă să cearnă trecutul și istoria după înrădăcinate metehne. Toată lumea cunoaște astăzi arhipelagul Gulag. Toată lumea știe că, sub denumirea posibilă de arhipelag MEAI, el s-a întins și asupra României. Ceea ce n-a ajuns însă și încă la cunoștința tuturor este că în arhipelagul românesc a existat o insulă a ororii absolute, cum alta n-a mai fost în întreaga geografie penitenciară comunistă, închisoarea de la Pitești. Acolo a început, la 6 decembrie 1949, o experiență de o sumbră originalitate numită reeducare și tinzând la distrugerea psihică a individului. Experiența aceasta care a ținut până în august 1952, întinzându-se și asupra altor închisori din România, a fost și mai acoperită de tăcere și mai înfundată în uitare decât celelalte crime săvârșite în închisorile din România, mai ales din două motive. Mai întâi, cenzura oficială a funcționat cu atât mai drastic cu cât procesul cu țapii spășitori, înșelat de comuniști, n-a putut să fie destul de bine pus la punct, spre a se desfășura la lumina zilei și a acredita versiunea dorită de partid. Apoi, și aici stă fără îndoială cheia tăcerii, victimele reeducării au fost nevoite să devină, la rândul lor, călăi. Ori, călăul, chiar împotriva voinței și firii lui, nu se grăbește niciodată să-și mărturisească crimele. De-a lungul experienței de la Pitești, categoria martorului inocent a fost pur și simplu suprimată. Totuși, un fel de murmur subteran a circulat în închisorile din România asupra reeducării de la Pitești. Cartea lui Dumitru Bacu, primul document asupra Piteștiului și care rămâne o referință, este alcătuit din aceste mărturisiri individuale, fărâmițate, transmise de la gură la gură, de la ureche la ureche, prin închisori, fără o vedere de ansamblu, imposibil de avut atunci, dar care are imensa calitate a autenticității și a bunei credințe. Dumitru Bacu a fost el însuși deținut politic, izvoarele sale fiind de primă mână. Numai că ea a apărut în 1963 în ediție românească și mai recent în limba engleză în Statele Unite, când foarte puțini martori direct implicați se hotărâseră să vorbească. Așa încât ne propunem să o completăm, continuând de altfel, să ne referim la ea printr-un dosar asupra reeducării de la Pitești, care ne-a sosit mai recent din țară. S-ar putea ca asupra unor detalii să mai existe incertitudini sau aproximații în acest dosar și cum ar putea să fie altfel, date fiind condițiile în care a fost dusă în țară o astfel de anchetă. Dar el ni se pare a cuprinde totuși esențialul. Înainte de a intra în substanța vie și intolerabilă a experienței de la Pitești, să stabilim schema ei prealabilă. În frunte cu Nikolski, general, comandant suprem al securității românești timp de 16 ani, fiind la pensie se plângea că regimul nu-i recunoaște meritele, securitatea a pus la punct un plan pentru lichidarea rezistenței morale a tinerilor deținuți politici, slujindu-se de un nucleu de deținuți conduși de Eugen Țurcanu, ce urma să pună în aplicare, în domeniul dreptului comun,
cunoscutele teorii ale lui Makarenko. Infractorul, conștient că e un element declasat care nu mai are altă salvare decât sprijinul partidului, își ia sarcina de a-i reeduca pe alții care au fost în situația lui pe drumul cel bun. În fapt, poemul pedagogic al lui Makarenko se traduce prin aplicarea tortuii neîntrerupte. De torturat la acea epocă se tortura în toate închisorile din România, dar, revenind de la anchetă, deținutul fie se regăsea singur în celulă, având răgazul să-și revină în fire, fie era îngrijit, îmbărbătat de ceilalți deținuți. Reeducarea constă, foarte simplu, în a pune pe torționar în aceeași celulă cu cel torturat și a nu îngădui nicio pauză. Malraux spunea undeva că nimeni nu poate rezista torturii neîncetate, dar nu știa atunci că în România avea să fie găsit secretul reușitei depline. Era suficient ca deținuții să fie puși să se tortureze unii pe alții. Când fenomenul Pitești a fost oprit în 1952, a trebuit să fie găsită cât de cât o explicație, să fie stabilită o răspundere. A fost înscenat clasicul proces cu țapii sfășitori, de-abia în 1954. Și atât de prost pus la punct încât, în ultima clipă, s-a renunțat la publicitatea prevăzută inițial. În proces au fost implicați, între deținuții torționari, numai cei ce fuseseră legionari, eliminându-se doi sioniști, un țărănist, etc. Pentru a se acredita următoarea versiune. Spre a lovi în regimul comunist, Horia Sima ar fi transmis unor legionari din închisori ordinul de a introduce o acțiune de teroare. Profitând de lipsa de vigilență, desigur regretabilă, a unor organe ale administrației închisorii Pitești, acești legionari au instituit în închisoare o serie de acțiuni de tortură, iar partidul și guvernul, conștiente de gravitatea faptelor, în momentul în care au demascat uneltirile mărșave ale acestui grup fascist, le-au adus în fața justiției și Procuraturii Generale a Republicii. Versiunea era atât de aberantă, cum să convingi pe cineva că șeful unei mișcări dă ordin să fie lichidați membrii ei, încât se renunță la publicitatea prevăzută inițial în ziare. Versiunea n-a mai fost prelucrată decât în închisori, fără prea multă insistență, fiind greu să explici unui deținut care cunoaște pe propria lui piele supravegherea constantă a gardienilor că în celulele de la Pitești se putea tortura neîntrerupt, fără ca administrația închisorii să fie avertizată. În Pitești, Dumitru Bacu relatează o convorbire avută în iarna lui 1956, înainte să fie eliberat, cu un director general al Ministerului de Interne, care îi spune următoarele. Citat. Este o chestiune destul de simplă în definitiv. Un grup de studenți arestați, agenții imperialismului american, mistici, habotnici și retrograzi, s-au apucat să schingiuiască pe ceilalți colegi ai lor pentru ca să compromită conducerea închisorilor și, prin ea, partidul. Primiseră dispoziții din exterior de la cei care sunt în străinătate și conduc echipele de spioni și sabotori, voiau, ca la un moment potrivit, să acuze partidul ca fiind inițiatorul și deci vinovatul. Închid citatul. Dat fiind că nu era vorba de o anchetă propriu-zisă, ci mai mult de o discuție, Dumitru Bacu își poate îngădui să replice. Citat. Pare totuși de necrezut. Închisorile au un sistem de pază interioară foarte strict. Cum a fost posibil să se petreacă ororile de care pomeniți fără ca ministerul să intervină imediat? Închid citatul. Răspunsul vine ca știut pe din afară. Citat. Noi n-am știut nimic din cele ce se petreceau acolo. Când am aflat, am luat măsurile necesare. Cei vinovați au fost pedepsiți exemplar. Închid citatul. Dumitru Bacu nu se stăpânește și intervine din nou. Citat. Eu sunt deținut de aproape 7 ani. Am trecut prin mai toate penitenciarele din țară, fie izolat, fie în celule comune. Niciodată nu am putut face cel mai mic gest fără să fim văzuți de paznicii de pe coridor. Supravegherea riguroasă la care eram supuși făcea imposibilă utilizarea unui ac fără consimțământul gardianului. Cum s-au putut petrece toate acestea fără ca ofițerii politici să fie sesizați imediat de gardieni? Oare în toate închisorile în care s-au petrecut acte de genul celor care spuneați, nu ați avut nicio persoană de încredere care să vă pune la curent cu cele întâmplate acolo? Închid citatul. Iarăși un răspuns dinainte învățat. Citat. Conducerea închisorilor era pe mâna unor oportuniști,
dușmanii poporului, care s-au strecurat în rândurile lui tocmai cu intenția de a face rău. Aceștia au conlucrat cu bandiții, dar au fost pedepsiți și ei cum se cuvine. Închid citatul. De data aceasta, Dumitru Bacu tace și comentează doar în gând. Citat. Nu i-a mai spus toate cele ce aflasem despre experiență, nici de faptul că cei din conducerea închisorilor, considerați de dânsul ca oportuniști, nu numai că nu fuseseră sancționați, dar primiseră avansări în grad și în funcții. Nici că, înainte de a trece la Gherla, Țurcanul înaintase faimosul memoriu tocmai ministerului din care făcea parte. Nici de faptul că, pe baza declarațiilor smulse în demascări, se judecaseră zeci și zeci de procese și că aceste declarații trecuseră înainte pe la minister. Și atâtea alte detalii de care toți avuseseră cunoștință pentru că li se raportaseră în timp util, dar nu luaseră niciun fel de măsură. Închid citatul. Regăsim această versiune în romanul Caloianu al lui Dumitru Lâncrăjan, în care un legionar spune următoarele personajului principal, scriitorul Ghețea. Citat. Îi spusese după aceea cum se măcinase rai lui, foștii săi camarazi, îndeosebi într-o anumită perioadă, prin 49-53, cea mai grea, după cum zicea el. Nu-ți dau numele închisorii, nici amănunte prea multe nu-ți dau, dar acolo, domnule Ghețea și iubite prieten, s-au întâmplat și tragedii. Directorul unei anumite închisori inițiase și înființase, cu aprobări sau fără, încă nu se știa, cazul e în anchetă din câte am aflat, un fel de comandou. Îl puse pe unul de-al lor șef peste ei, îi băgase în autogospodărire, cum zicea el. La început, lucrurile erau interesante, se crease o anumită libertate interioară, dar după aceea, după 2 sau 3 luni, s-au vădit a fi strâmbe toate, fiindcă începuseră autojudecările pentru fel de fel de pricini, mărunte mai întâi, mai mari după aceea. Intrase dihonia între noi, dihonia trădării și a suspiciunii. Și am început să ne sfărâmăm cum se sfarmă pământul care a înghețat de prea multă apă în el. Așa a fost cu noi. Și ei, stăpânii și șefii închisorii, nu ziceau nimic. Nu se amestecau direct, indirect se amestecau, chiar foarte mult. Lansau zvonuri false în ce-l privea pe câte unul de-al nostru, ne strecurau câte un șarpe în sân să stârnească discordie și neîncredere și mai multă între noi. Și stăteau și se uitau pe urmă și așteptau rezultatele, care erau grave, din ce în ce mai grave. Fiindcă noi ajunseserăm de la autogospodărire la autoexterminare. Închid citatul. Ion Lâncrăjan renunță deci la o parte din versiunea oficială a ordinului venit din străinătate, de la Horia Sima, și inocența autorităților de resort care n-ar fi știut nimic. În schimb, sub inspirația constantă a Partidului Comunist, menține teza fenomenului tipic legionar de la Pitești. Un alt personaj din Caloianu îi spune lui Ghețea. Citat. E, gardiștii erau în marea lor majoritate o adunătură de troglodiți aventurieri, oameni fără căpătâi, scursuri și căzături sociale. De aceea s-au și dedat în timpul rebeliunii la atrocități. Pentru că nu aveau nimic sfânt, n-aveau niciun crez, niciun suport moral. Și în închisoare, pe urmă, s-au rost și s-au măcinat din aceleași motive. Exterminările de care vorbea Vicențiu, autoexterminările, de fapt au existat, s-au practicat. Dar n-a fost numai asta. Au mai fost și alte lucruri, mai crunte și poate mai caracteristice pentru un anumit tip de organizație extremistă, paramilitară ca disciplină. Unul dintre ele se referă la delațiune, la pâră, nu ca incident însă, ci ca sistem de lucru și de existență, ca posibilitate de a te salva. Închid citatul. Ori, fenomenul Pitești n-a fost un fenomen tipic legionar. Nu legionarii au fost aceia care s-au gospodărit și autoexterminat între ei. Piteștiul, în 1949, era o închisoare rezervată tineretului, mai precis, studenților care nu-și trecuseră încă diploma sau licența. Dintre ei, o bună parte erau legionari, restul aparținând tuturor formațiunilor politice. Nikolski este acela care a inițiat acolo o operație de distrugere psihică a deținuților, slujindu-se de ambiția nemăsurată și de spiritul demonic al unui deținut, care făcuse o vreme parte din frățiile de cruce, dar care trecuse repede la comuniști și începuse o carieră strălucită în partid. Țurcanu. Acesta își pune la punct o echipă de deținuți
dintre care unii făcuseră parte cândva dintr-o organizație de tineret legionar, alții nu. Printre legionarii din grupul lui Țurcanu se aflau Popa Alexandru, zis Popa Țanu, Livinski, Mărtinuș, Nuții Pătrășcanu. Dar tot atât de important și nelegionari erau Titus Leonida, dintr-o organizație național-țărănistă, Fuchs și Steyer, sau Steiner, evrei arestați pentru o activitate sionistă. Nici ei și nici alți torționari a lui Țurcanu, de mai târziu, n-au fost implicați în proces spre a nu se știrbie omogenitatea legendei. Astfel, n-au fost judecați în procesul reeducatorilor Bogdănescu, torționarul de la canal, Enăchescu, care și-a torturat propriul său unchi până ce acesta a scuipat sânge, Titus Leonida, Dan Diaca, care practica o celebră lovitură la ficat ce te făcea să-ți pierzi imediat cunoștința, îi se spunea în închisor lovitura Diaca, Cory German, socialist, venit prin 45-46 din străinătate și unul dintre cei mai cruzi reeducatori. Alături de Fuchs și Steyer, toți aceștia au fost eliminați din proces pentru a nu sta în calea versiunii oficiale. Scopul securității, inițiind reeducarea de la Pitești, nu era numai de a dobori forțele vii ale unei mișcări politice, oricare ar fi fost ea, ci de a anihila metodic, fără posibilitate de recuperare, forța de opoziție a totalității tineretului deținut. Avantajele imediate sau mai îndepărtate erau următoarele. Mai întâi, a completa ancheta prin denunțurile obținute sub tortura neîntreruptă și a îngădui arestarea unor opozanți rămași în libertate. Apoi a lega pe deținuții torționari între ei prin complicitatea crimei. Principiul este simplu, îl aflăm în posedații lui Dostoievski și, pe bună dreptate, unii dintre cei care l-au cunoscut pe Țurcanu l-au putut compara cu Verhovenski. Stavrogin, ghicindu-i gândul, îi spune lui Verhovenski, care pregătește asasinarea lui Shatov de către mica sa organizație de revoluționari. Citat. Ajunge să împingi pe 4 membri din grupul tău să-l ucidă pe al cincilea, sub pretextul că e un denunțător, pentru ca, odată ce împreună au vărsat sânge, împreună să fie legați. Ei îți vor deveni sclavi. Nu vor mai îndrăzni să se revolte și să ceară socoteli. Închid citatul. În sfârșit, repetăm, din clipa în care cel torturat torturează la rândul lui, calitatea lui de victimă dispare. Nimeni nu va mai mărturisi pentru că toți au fost legați între ei prin tortură. Nu există vreun deținut din timpul fenomenului Pitești, în afară de cei care au murit sub tortură, care să nu fi săvârșit ceea ce îi se cerea, altfel nu putea scăpa. Ori, în faza ultima a reeducării, îi se cerea să-și tortureze cel mai bun prieten. E drept că au existat cazuri extrem de rare în care, din necesități de anchetă, un deținut sau altul a fost mulț din reeducare, dus la București și ținut acolo, în anchetă, până când procesul de reeducare s-a încheiat. Dar, dintre cei care au rămas la Pitești, nimeni n-a putut ieși cu mâinile curate. De aceea e bine, înainte de a trece la descrierea celor petrecute la Pitești, să se înțeleagă că, de această experiență, una dintre cele mai neomenești din câte au fost vreodată înregistrate într-o posibilă antologie a sadismului, nu pot fi acuzați decât cei care au inițiat-o. Autoritățile comuniste pe de o parte, în frunte cu Nikolski, primii executanți pe de alta, grupul de vreo 20 de deținuți în frunte cu Eugen Țurcanu, care au început să tortureze fără a fi fost ei înșiși torturați mai înainte. Toți ceilalți deveniți chiar călăi, după ce au fost victime, cine poate avea dreptul să-i judece? Astfel, un student din Timișoara, care era, după spusele profesorilor și colegilor săi, nu numai un foarte bun violonist, nu numai un fin literat, putea să recite pe din afară din Saint-Jean-Pers, dar și o natură sensibilă, aproape feminină, de o extremă curățenie sufletească. După reeducarea de la Pitești, a ajuns printre cei mai apriși torționari și a fost condamnat la moarte în procesul Țurcanu. Mama lui auzise că băiatul s-a purtat admirabil în închisoare și că ar fi fost omorât tocmai din cauza drzeniei și demnității lui. În toată suferința ei, atâta mângâiere avea. Până ce într-o zi cineva i-a spus adevărul sau o parte din el. De atunci femeia nu mai făcea altceva decât să umble din casă în casă, căutând foși pușcăriași, sperând nebunește că într-o zi un om îi va spune că nu e adevărat. Și ar fi trebuit să se găsească cineva, nu să o mintă, ci să-i arate că, odată depășite anumite limite ale suferinței,
omul nu mai poate continua a fi om. Orice ar deveni atunci, tot victimă rămâne. Judecata se oprește pe pragul acesta al inumanului, care a fost piteștiul reeducării, chiar și pentru victimele devenite călăi. În schimb, cei care au inițiat experiența, autoritățile comuniste și primii executanți, poartă răspunderea pentru toți ceilalți. Pe toți aceștia trebuie să-i numim înainte de a începe descrierea reeducării de la Pitești. De partea autorităților comuniste, mai întâi Nikolski, comandant suprem al securității până prin 1960-1962 și, după toate mărturiile, cel mai cumplit torționar al acelor vremuri, cu cei doi adjuncți ai săi, colonelul Dulgheru și colonelul Sepeanu. Acesta, din urmă, a fost pe front în Rusia și ar fi fost demascat că ar fi împușcat acolo comuniști. Condamnat și reabilitat, el a fost responsabil de încercarea extinderii experienței de la Pitești la închisoarea spital de la Târgu Ocna, aceștia la București. La Pitești, în primul rând, directorul, capitanul Dumitrescu. Printre civilii din oraș avea reputația unui om foarte fin și lumea chiar se mira că un om atât de delicat, bun dansator, elegant, chipeș, jucând bine bridge, avea o fundație atât de incompatibilă cu firea lui sensibilă. După ce reeducarea a luat capăt la Pitești, Dumitrescu a fost transferat la închisoarea Mărgineni. Asupra a ceea ce s-a întâmplat ulterior, circulau în închisori zvonuri nesigure. Astfel, după un an sau doi de la procesul lui Țurcanu, prezența lui Dumitrescu ar fi fost semnalată în închisoarea de la Văcărești. Unii spun că l-ar fi auzit țipând în celulă. Să știți că toate se plătesc în lumea asta. Apoi, nu i s-a mai aflat urma și nici nu s-a auzit de vreo sentință de condamnare privindu-l. Să fi fost suprimat ca unul ce știa prea multe? Mai era, tot la închisoarea Pitești, locotenentul politic Marina. Pentru el, ședințele de tortură constituiau o adevărată hrană sufletească. Stătea cu orele la vizetă și se desfăta, mai ales la ședințele de blasfemie anticreștină. Nici de el nu se mai știe nimic după transferul lui la închisoarea din Brașov. Trimis direct de la Ministerul de Interne la Pitești, spre a recruta deținuți reeducați pentru canal, colonelul Zeller, din Direcția Generală a Penitenciarelor, era îmbrăcat în uniformă de miliție, deși aparținea securității. După disgrația Anei Paucăr, s-ar fi sinucis, alegând un cimitir spre a-și trage un glonț în cap. De partea deținuților, Eugen Țurcanu. Cei care l-au cunoscut îl caracterizează mai ales prin spiritul demoniac, o inteligență ieșită din comun și dorința de afirmare prin toate mijloacele. Încă din liceu, Țurcanu căuta să-și satisfacă voința de putere și grupările de tineret legionar îi se par cele mai apte pentru scopul pe care, conștient sau nu, îl urmărește. Face, deci, parte prin 1940-1941 din frățiile de cruce. Foarte puțin timp, deoarece imediat ce legionarii intră în ilegalitate, rupe orice legătură cu ei. N-are nicio vocație de a înfrunta persecuțiile. Dimpotrivă, imediat după 23 august, Țurcanu este printre primii care se înscriu în Partidul Comunist. Foarte bun student la drept, el este unul dintre agitatorii de masă ai partidului, foarte bine văzut de organizațiile locale, iar în 1948 devine membru în biroul județean de partid din Iași. Trimis la București la o școală de diplomați, se face remarcat nu numai prin studiile excelente, dar și prin rolul de informator pe care și-l asumă cu entuziasm. Se pare că doi studenți de la drept au fost obligați să părăsească universitatea din pricina denunțurilor sale, filozoful de mai târziu Titus Mocanu și scriitorul Aurel Pintilie. Dar cariera lui Țurcanu, ce se anunța strălucitoare, era programat să fie trimis la Berna, este curmată brusc printr-o întâmplare care nu numai că îi va schimba soarta. În frățiile de cruce, Țurcanu cunoscuse pe Bogdanovici, legionar ce își continuase activitatea politică și în ilegalitate, din care pricină nici nu-și terminase studiile. Nu e sigur nici măcar dacă își trecuse bacalaureatul, cu toate că era mai în vârstă. În 1945, Bogdanovici, care conducea centrul studențesc din Iași, își amintește de un fost frate de cruce pe care îl cunoștea din liceu, Țurcanu. Convocat, acesta îi spune categoric că a intrat în Partidul Comunist și că nu mai vrea să știe de trecut. Și adaugă că nu îl dă pe mâna poliției cu condiția ca legionarii să nu pomenească de el niciodată. Convenția este respectată și de Bogdanovici și de aceia din jurul lui care știau de existența lui Țurcanu. După ce legionarii din centrele studențești București, Cluj, Iași, Timișoara sunt arestați la 15 mai 1948
Într-una din acele mari nopți polițienești, când dubele circulau de-a lungul României până în zori, unul dintre tinerii de la Centrul Studențesc Iași mărturisește însă la securitate, sub tortură, că la o întâlnire cu Bogdanovici, prin 45-46, ar fi luat parte și Țurcanu. Și e de ajuns ca acesta să fie arestat și închis la Suceava pentru a fi implicat în procesul lotului Bogdanovici. Țurcanu nu va uita și nu va ierta. Bogdanovici va muri, chinuit de el, în timpul reeducării de la Pitești. La Suceava, unde este cunoscut și de partid și de securitate, se manifestă față de Țurcanu o deosebită bunăvoință. Nu este pus cu ceilalți deținuți, are celulă separată, este utilizat ca planton, îi se promite că la proces se vor da circumstanțe atenuante și o condamnare ușoară cu suspendarea pedepsei, în așa fel încât să-și poată relua cât mai repede, desigur, nu chiar la același nivel, activitatea de membru de partid în libertate. În acest timp, în închisoarea de la Suceava se desfășoară un fel de acțiune de reeducare, însă pe cale cu totul pașnică. Bogdanovici, care își face tot felul de procese de conștiință pentru că a implicat o sumedenie de oameni, acceptă propunerea de a citi colegilor săi de detenție cărți marxiste, de a face un fel de îndoctrinare ideologică în celulă. Unii studenți îl urmează, alții îl declară trădător. Țurcanu nu ia parte la acțiune. E planton pe culoar și urmărește de acolo ce se petrece în celulă, informând probabil autoritățile asupra felului în care se desfășoară experiența. Procesul lotului Bogdanovici nu este însă judecat de comuniști, ci de vechi magistrați militari, aceiași poate care îi judecaseră mai înainte pe comuniști și care acum se străduiau să dobândească state de serviciu cât mai bune pentru a fi menținuți de noul regim. Așa încât dau sistematic maximum de pedeapsă la articolul prevăzut. Astfel, Bogdanovici este condamnat la 25 de ani muncă silnică, iar Țurcanu la 7 ani de închisoare corecțională. Toate speranțele lui de a se reabilita rapid se năruie. Introdus în celulă cu ceilalți, Țurcanu se integrează grupului lui Bogdanovici, devenind chiar un fel de adjunct al său în reeducare marxistă, pe care acesta o continuă ca să nu se spună că fusese oportunist și începuse această acțiune doar pentru a primi o pedeapsă mai ușoară. Țurcanu însă nu se poate mulțumi cu un rol de adjunct. În discuții se distinge printr-o intransigență interpretativă, devenind cel mai leninist din grup și atacându-l nu odată pe Bogdanovici pentru interpretările sale oportuniste ca uțchiste. Merge mai departe și pune sub semnul îndoielii sinceritatea reeducării lui Bogdanovici, începând să-și alcătuiască propriul său grup. La Suceava era penitenciar în așteptarea judecății sau închisoare disciplinară cu celule individuale pentru cei care, în alte închisori, se dovediseră irecuperabili. Aici a murit cel mai eroic turnător din România, Luca Damaschin. 2 ani simulase a fi informatorul colonelului Köhler pentru a salva de la moarte, dându-le suplimente de mâncare în calitatea lui de planton, cât mai mulți deținuți de la aiud. Descoperit a fost transferat disciplinar la Suceava. De la Suceava, tot grupul Bogdanovici este deci îmbarcat într-o zi pentru a fi dus într-o închisoare de execuție și, în tranzit, se oprește la Jilava. Aici Țurcanu dispare pe mai multe zile. La întoarcere pretinde că a fost la o anchetă suplimentară. De fapt, fusese dus la Ministerul de Interne pentru întrevederi directe cu Nikolski, spre a pune la punct un alt stil de reeducare. Țurcanu avea încă de la Suceava vreo 10 studenți cu totul devotați lui și gata să treacă la acțiune. Împreună cu alții, recrutați la Jilava, Țurcanu alcătuiește organizația ODCC, Organizația Deținuților cu Convingeri Comuniste, despre care niciun deținut, în afară de cei care o alcătuiau, nu știa nimic. Din ODCC făceau parte vreo 20 de tineri. Iată numele celor mai cunoscuți dintre ei. Popa Alexandru, zis Popa Țanu, adjunctul lui Țurcanu, student la agronomie la Iași, a fost una dintre cele mai fioroase figuri ale reeducării și a condus câtva timp reeducarea la Gherla. Printr-un concurs de circumstanțe asupra cărora vom reveni, a scăpat de condamnarea la moarte și trăiește în pace în România. Alții, Livinski, Mărtinuș, Titus Leonida, Nuții Pătrășcanu, Fuchs, Steyer, erau legionari, dar și național-țărăniști și sioniști. De la Jilava, acest grup împreună cu alți studenți veniți din Timișoara și din Cluj este îndreptat spre Pitești, unde sunt reuniți studenții, printre ei se mai rătăciseră câțiva elevi și muncitori, care nu-și trecuseră încă diploma. Cei cu diplomă sau licență erau trimiși la aiud, scăpând astfel de reeducare.
În clipa aceea însă, nimeni printre deținuți, în afara grupului lui Țurcanu, nu știa ce se pregătește la Pitești și nici ce înseamnă reeducarea. Cel mult dacă cei sosiți de la Suceava pot să creadă că ar fi o reeditare a tentativei lui Bogdanovici. De fapt, până în ziua de 6 decembrie 1949, niciun deținut de la Pitești nu știa ce l-așteaptă. Dumitru Bacu explică astfel de ce a fost aleasă pentru experiență închisoarea de la Pitești. Citat. Situată în afara orașului, spre partea de nord-vest, în apropierea unui pârâu și departe de orice altă locuință, oferea un mediu foarte prielnic pentru schingiuiri, niciun strigăt neputând fi auzit de cineva. În acest centru ideal pentru experiență, au fost adunați toți studenții arestați până în toamna lui 1948. Închid citatul. Studenții, relatează mai departe Dumitru Bacu, erau împărțiți în 4 categorii. În prima categorie intrau cei reținuți fără sentință judecătorească, ceea ce nu îi împiedica să facă 6 până la 7 ani de închisoare. În a doua se aflau cei condamnați pentru delicte minore, nedenunțare, favorizare, simplă suspiciune, pedepsele variind între 3 și 5 ani închisoare corecțională. A treia categorie era formată de elemente condamnate cu o oarecare justificare judiciară încadrate în delictul de uneltire împotriva ordinii sociale, cu pedepse de la 8 la 15 ani temniță grea. Marea majoritate a studenților de la Pitești făcea parte din această categorie. În sfârșit, în ultima intrau cei condamnați de la 10 până la 25 de ani muncă silnică, șef de grupuri, personalități din lumea studențească cu o influență activă asupra celor din jurul lor. După Dumitru Bacu, împărțirea pe categorie avea drept scop să izoleze pe șef de categoriile minore, care astfel erau mai susceptibile de a ceda presiunilor. Izolarea din interior trebuia să fie dublată și printr-o izolare totală față de exterior. Astfel, la începutul lui 1949, pachetele cu alimente și corespondența cu familia au fost suprimate. În plus, citat, teroarea gardienilor s-a accentuat. Schingiuirile în beciul închisorii au devenit frecvente pentru motive deseori inventate. Amenințările cu subînțeles greu de ghicit, vizitele dese ale directorului și ale ofițerilor politici prin celule, perchezițiile inopinante la orice oră din zi și din noapte, interzicerea activității de orice natură sub pedepse strașnice, au fost indiciile schimbărilor care trebuiau să intervină nu peste mult timp. Închid citatul. De la cartea lui Dumitru Bacu, să ne întoarcem spre dosarul sosit de la București, căruia îi suntem mereu tributari. În închisoarea de la Pitești, în care conducerea în frunte cu directorul Dumitrescu și cu locotenentul politic Marina a primit ordine stricte de la București, iar gardienii știu că vor avea a asculta cu strictețe pe Țurcanu. Pe la jumătatea lunii noiembrie 1949 se petrece un transfer. 15 deținuți, dintre cei mai refractari, sunt culeși din celulele lor și adunați în camera 4 spital, destinată inițial bolnavilor și aleasă pentru prima experiență din cauza relativei ei izolări de celelalte celule. Printre acești ireductibili, mulți legionari desigur, dar și elemente neavând nimic de a face cu legiunea, ca de pildă Sandu Angelescu din Timișoara, arestat pentru a fi făcut parte dintr-o organizație regalistă și care este ales șef al camerei 4 spital. Ajunși acolo, cei 15 studenți găsesc, instalați de câteva zile, spun ei, pe alți 15, de fapt grupul lui Țurcanu, care îi primesc ca pe niște frați. Celula este alcătuită dintr-un prici care merge de la un capăt la celălalt, doar într-un singur loc e un pat care îi se dă lui Sandu Angelescu ca șef al camerei. Timp de 2 săptămâni, fiecare din grupul lui Țurcanu se leagă în mod special de unul dintre noi deținuți. Țurcanu însuși îl alege pe Sandu Angelescu, un tânăr de o intransigență morală exemplară. Camaraderia este generală, nicio notă falsă, o totală identitate de vederi, o neștirbită opoziție față de regimul comunist. Într-o astfel de atmosferă, tinerii care n-au încă o școală a prudenței în închisoare își deschid repede sufletele și spun multe lucruri pe care reușiseră să le ascundă în timpul anchetei, își manifestă îngrijorarea pentru cei lăsați în libertate, analizează împreună cu noilor prieteni precauțiile pe care cei din afară vor trebui să le ia pentru a nu fi la rândul lor arestați, își comunică gândurile cele mai intime. S-ar putea spune că această cameră 4 spital e un fel de laborator al rezistenței morale, al inflexibilei determinări.
până în dimineața de 6 decembrie 1949, de Sfântul Nicolae, când se deschide prologul experienței de la Pitești. În dimineața aceea, gardianul, după ce aduce mâncare, se adresează șefului camerei, lui Sandu Angelescu. Ce-i mă cu plovărul ăsta verde? Și aici faci pe legionarul? Sandu Angelescu răspunde. N-am fost niciodată legionar și nici măcar n-am fost acuzat de a fi fost așa ceva. Sunt arestat ca membru al tineretului regalist și acesta este plovărul cu care am fost arestat. Gardianul insistă. Scoți imediat plovărul. Sandu Angelescu încearcă să parlamenteze. Începuse să fie frig. Căzuse chiar puțin în ninsoare. Celulele, bineînțeles, nu erau încălzite. Dacă dădea plovărul, rămânea doar în cămașă. Insensibil la orice argument, gardianul vociferează. Până la urmă, Sandu Angelescu cedează, scoate plovărul și îl întinde. Iar în timp ce acesta trage de pe culoar zăvorul, Sandu Angelescu îl înjură. În clipa aceea, Țurcanu, cel mai bun prieten al său din celulă, confidentul de 2 săptămâni de zile, mai mult decât un prieten, un frate, se repede asupra lui, îi trage o palmă, avea o palmă năprasnică și o căutătură fizică extraordinară, și țipă. Cum îndrăznești, banditule, să înjuri un gardian? Stupoare în celulă. În secunda aceea de tăcere uimită, ca la un semnal, fiecare dintre reeducatorii lui Țurcanu se aruncă asupra prietenului cel mai bun de până atunci și se încinge o bătaie generală. Pe culoar se auzeau vacarm, țipete, deodată un zgomot de geam spart. Un zăvor care se trage, mai precis un lanț de fier cum erau pe atunci la ușile celulelor. O tăcere de mormânt. Apoi, din nou, urlete îngrozitoare. Ce se întâmplă înăuntru? La un moment dat, cum cei noi veniți păreau mai tari decât reeducatorii, cu excepția lui Țurcanu, acesta își scoate bocancul și-l aruncă în geam. Atunci se deschid imediat ușile și intră vreo 10 gardieni în frunte cu căpitanul Dumitrescu și cu locotenentul Marina. Căpitanul Dumitrescu țipă. Ce se întâmplă aici, mă? Unde vă treziți? Ce-i gălăgie asta? Cine-i șeful camerei? Sandu Angelescu înaintează. Îmi dați voie să vă raportez, domnule comandant. Stăteam în această cameră liniștiți până ce un grup de deținuți, conduși de Țurcanu, pe care i-am găsit în această cameră acum 2 săptămâni, s-au năpustit asupra noastră și au început să ne lovească. Și căpitanul Dumitrescu, făcându-se că e furios. Așa? Care ești tu ăla de te cheamă Țurcanu? Ia să te văd eu la față. Ce crezi tu, mă, că aici ești acasă, pe moșia lui tatu? Iese din rând Țurcanu. Îmi dați voie să vă raportez, domnule comandant. Noi suntem aici un grup de tineri reeducați care am făcut o organizație, Organizația Deținuților cu Convingeri Comuniste, ODCC, și am propus acestor bandiți să renunțe la atitudinea și la activitățile lor criminale și să se alăture organizației noastre. Atunci ei au sărit asupra noastră și au început să ne lovească. Iată adevărul, domnule comandant. Bineînțeles, totul fusese aranjat dinainte. Nu numai la Ministerul de Interne, unde Țurcanu fusese dus de la Jilava spre a discuta direct cu Nicolski, dar și pentru stabilirea desfășurării primei operații la Pitești. Țurcanu fusese chemat cu o zi înainte la o închetă de unde se întorsese foarte trist și simulase că a fost bătut. În zadar încerca acum Angelescu să restabilească adevărul. Căpitanul Dumitrescu nu mai voia să audă nimic. Ia ieșiți pe culoar, voi ăștia refractari reeducării, dezbrăcați-vă la piele. Deținuții, în pielea goală, au fost obligați să se întindă pe culoar, direct pe ciment, și timp de peste jumătate de oră au fost bătuți așa cum se toacă bucăți de carne, de către gardienii înarmați cu rânci de fier și cu bâte. După care, trupurile lor însângerate au fost târâte înapoi în celulă și puse la dispoziția reeducatorilor care asistaseră la spectacol. Decalajul de forțe astfel obținut era zdrobitor. Reeducarea putea să înceapă. Reeducarea avea 4 faze. De-a lungul primei, denumită de mascare externă, deținutul trebuia să-și arate loialitatea față de partid și de organizația ODCC, spunând tot ce ascunsese la anchetele de la securitate, denunțând toate legăturile pe care le păstra în afara închisorii, ca și complicitățile de care beneficiase. În cursul acestor demascări externe, ale căror rezultate erau înaintate Ministerului de Interne, s-a aflat mai mult decât în toate anchetele de până atunci de la securitate. Declarațiile erau făcute mai întâi verbal, chiar sub schingiuire, apoi scrise pe o placă de săpun, verificate de cineva din Comitetul de Reeducare, deseori de Țurcanu însuși, în sfârșit trecute pe hârtie,
semnate de declarant și trimise la interne. A doua fază, demascarea internă, dădea și ea rezultate excepționale pentru securitate. Studentul schingiuit trebuia să demaște pe aceia care l-ajutaseră să reziste în interiorul închisorii, fie printre ceilalți deținuți, care îl îmbrăbătaseră sau îl puseseră în gardă să fie prudent, fie din administrația închisorii. Un anchetator mai binevoitor, un milițian care îi făcuse vreo favoare în timpul executării pedepsei. Primele două faze aduceau deci servicii directe, concrete, securității, îngăduindu-i să opereze o serie de arestări în afara închisorii și să elimine din administrația închisorii elementele mai blânde. Securitatea obținea astfel un supliment de anchetă care n-ar fi putut niciodată fi dus la bun sfârșit prin metodele clasice de tortură. Celelalte două faze ale reeducării urmăreau un alt scop: anihilarea morală a deținutului, distrugerea personalității sale. Experimentul aparține, de data aceasta, patologiei mentale. Astfel, se trecea la faza a treia, demascarea morală publică, în cursul căreia deținutul e nevoit să calce în picioare tot ce are mai sfânt și, în primul rând, familia, Dumnezeul, dacă e credincios, soția sau iubita, prietenii, pe el însuși. Trecutul fiecăruia este analizat punct cu punct. Pe temeiul lui trebuie inventată versiunea cea mai monstruoasă cu putință. Tatăl, spre pildă, trebuie să apară ca un escroc, ca un bandit, un șperțar. Cum printre deținuți se aflau mulți băieți de la țară și deci și fii de preoți, aceștia din urmă sunt puși să descrie cu lux de amănunte scenele erotice la care s-ar fi dedat tatăl lor, chiar în altar, să spunem, pe când pregătea cuminicătura. Iar mama e arătată ca o prostituată, deținutul fiind pus să inventeze cât mai detaliat scenele la care ar fi asistat chiar el. Despre el însuși, deținutul trebuie, în sfârșit, să închipuie cele mai rafinate perversități. Nimeni nu scapă până nu acoperă cu noroi în public izvoarele vii ale vieții lui, până ce, din trecut, nu a dispărut ultima fărâmă de care s-ar putea agăța apoi spre a-și reconstitui personalitatea. Și numai atunci când dărâmarea îi apare lui Țurcanu ca definitivă, când deținutul este considerat demn de a intra în ODCC, intervine a patra fază și ultima condiție pentru a răpune orice speranță a unei întoarceri înapoi. Reeducatul e pus să conducă procesul de reeducare al celui mai bun prieten al său, schingiuindu-l cu mâinile lui și devenind astfel, la rândul său, călău. Tortura este cheia reușitei. De-a lungul tuturor acestor faze, confesiunile erau regulat întrerupte de torturi. Orice ai fi spus, oricât de multe infamii ai fi inventat, Țurcanu nu era niciodată mulțumit. De tortură nu puteai scăpa. Era doar posibil, acuzându-te de cele mai mari mărșăvii, să scurtezi perioada schingiuirii. Au fost studenți torturați 2 luni de zile, alții mai cooperativi doar 1 săptămână. O singură excepție, poate nici absolută de la această regulă, grupul ODCC cu care pornise Țurcanu la drum. Dar s-a întâmplat ca și unora din acești 15-20 de colaboratori devotați, Țurcanu să le reproșeze lipsa de vigilență, pactizarea cu cei în curs de reeducare și să-i treacă prin câteva zile de tortură. Pe măsura izbânzii sale, Țurcanu nu voia să împartă cu nimeni gloria de a fi inițiatorul experienței și arunca, din când în când, suspiciunea asupra celor care îl urmase dintr-un început pentru a rămâne singurul nepătat, singurul puternic. De fapt, puterea lui era nelimitată și creștea pe măsură ce putea contempla răul săvârșit și neputința victimelor. Toți deținuții erau obligați să-i spună domnule Țurcanu și să-i se adreseze cu dumneavoastră. El își păstra privilegiul de a le spune mă. În închisoarea de la Pitești dispunea de puteri discreționare. Putea deschide ușa de la celulă și cere gardianului să-i aducă pe banditul cutare din camera cutare. Avea evidența întregii închisori și cunoștea elementele cele mai refractare. Gardianul îi spunea tot domnule Țurcanu și îi răspundea respectuos. După câtva timp, de la începutul experienței, Țurcanu își alcătuise echipe mici de reeducare ce acționau în diferite celule și el se plimba în inspecție. Cu cât creștea numărul reeducaților, cu atât Țurcanu se simțea mai tare și, pe măsură ce această putere creștea, înnebunea mai mult, schingiuia, dar și ucidea cu mâinile lui. Tortura nu consta, bineînțeles, în bătăi. Bătăi au fost totdeauna la securitate. Și nu numai bătăi. Au fost puși oameni la rotativă,
Li s-au răsucit mâinile, au fost bătuți la tălpi, până când nu mai puteau pune piciorul pe pământ. Dar toți cei care au trecut prin aceste chinuri spun că era floare la ureche pe lângă cele imaginate de Țurcanu. În primul rând, pentru că în cursul reeducării trăiai în celulă cu anchetatorul, care nu-ți dădea o clipă răgaz. Noaptea puteai dormi, e drept, dar numai pe spate, complet gol, cu mâinile întinse deasupra păturii. Iar dacă, prin somn, făceai o mișcare sau încercai să te întorci pe o parte, erai lovit direct în cap cu bâta de un reeducator care făcea planton. Una din torturile cele mai clasice, aparent simplă, în fapt buimăcitoare, era așa zisa intrare și ieșire din șerpărie în 10 secunde. Pentru cititorii care nu cunosc limbajul închisorilor, să reamintim mai întâi ce sunt șerpăria și broscăria. Într-o celulă din cele mari se aflau de obicei două priciuri, adică două paturi de lemn mergând de la un perete la altul și pe care oamenii dorm ca sartelele. Cele mai deseori priciurile aveau două niveluri, parter și etaj, și erau simetrice, deci era ca și cum ar fi fost patru priciuri într-o cameră. Cum camerele erau în general supraaglomerate, unii deținuți intrau sub prici și dormeau direct pe ciment. De aici termenul de șerpărie. Te strecurai sub prici ca un șarpe și acolo nu puteai sta decât întins. În spațiile dintre priciuri era broscăria. Acolo stăteau oamenii ca broaștere înghesuiți pe ciment, dar totuși mai bine ca în șerpărie, neavând deasupra capului un prici care să-i împiedice să facă orice mișcare. Un om proaspăt sosit într-o astfel de cameră tixită și, negăsind niciun loc, intra mai întâi în șerpărie, trecea, când putea, în broscărie și numai apoi ajungea într-o bună zi pe prici. În ce consta intrarea și ieșirea de la șerpărie în 10 secunde? Te aruncai pe burtă și în 10 secunde trebuia să fii ieșit de acolo și să te prezinți în poziție de drept în fața lui Țurcanu. Apoi din nou în șerpărie și din nou în fața lui Țurcanu, tot în 10 secunde, de vreo 100 de ori. Când ieșeai de sub șerpărie, erai bătut cu obiecte metalice sau cu cureaua până la sânge. Și iar trebuia să pătrunzi în șerpărie, de data asta în 5 secunde, deoarece timpul se scurta pe măsură ce deținutul obosea. Au fost perioade când intrarea și ieșirea din șerpărie, cu torturile intercalate, durau în mod neîntrerupt câte 6 ore în șir. Dacă vreunul cădea și își pierdea cunoștința, se arunca peste el o găleată cu apă și imediat ce își revenea, operația reîncepea. Unul dintre primii reeducatori din grupul lui Țurcanu, Nuții Pătrășcanu, era acela care atunci când un tânăr cădea într-o astfel de comă, îi lua pulsul pentru a vedea dacă e sau nu în primejdie de moarte și comanda reluarea operației. Dar chiar dacă era cea mai epuizantă intrarea și ieșirea din șerpărie, nu era și cea mai groaznică dintre torturi. A fost practicată toată gama, posibilă și imposibilă, a torturilor. Diferite părți ale corpului erau arse cu țigara, au fost deținuți cărora li s-au necrozat fesele și le-a căzut cum cade carne de pe leproși. Alții au fost obligați să mănânce o gamelă de fecale și după ce o vomau, li se înfunda voma în gât. Imaginația delirantă a lui Țurcanu se dezlănțuia mai ales atunci când avea de a face cu studenți care credeau în Dumnezeu și se străduiau să nu se renege. Astfel, unii erau botezați în fiecare dimineață, scufundați cu capul în hârdăul cu urină și materii fecale, în timp ce ceilalți, în jur, salmodiau formula botezului. Aceasta dura până ce apa făcea bulbuci. Când deținutul recalcitrant era pe punctul de a se neca, era scos. Îi se dădea un scurt răgaz să respire, apoi era scufundat din nou. Unul dintre acești botezați, căruia îi se aplicase sistematic tortura, ajunsese la un automatism care l-a ținut vreo 2 luni de zile. Mergea în fiecare dimineață și își băga singur capul în hârdău spre hazul reeducatorilor. Cât despre studenții la teologie, ei erau obligați de Țurcanu să oficieze în slujbele negre pe care le regiza mai ales în săptămâna Paștelui și noaptea Învierii. Unii făceau pe țărcovnicii, alții pe preoții. Textul liturghiei lui Țurcanu era bineînțeles pornografic, parafrazând în mod demonic textul original. Preasfânta Născătoare de Dumnezeu era numită Marea Curvă, Iisus, idiotul care a murit pe cruce. Studentul în teologie, căruia îi revenea rolul preotului, era dezbrăcat în pielea goală, apoi acoperit cu un ceașaf mânjit de fecale, de gât îi se atârna un falus făcut din DDT, pâine și săpun. În noaptea Învierii din 1950, deținuții în fază de reeducare de la Pitești au fost obligați să treacă prin fața unui atare preot
să sărute falusul și să spună Hristos a înviat. Turcanu observa mimica fiecăruia și dacă unul dintre cei ce se declarase reeducat, care își denunțaseră toți prietenii și cunoscuții, care descriseseră cum se culcaseră cu mamele lor sau cum își violase surorile, avea acum o clipă totuși de ezitare, care se simțea că are o strângere de inimă în acest moment al blasfemiei, atunci izbucnea. Ah, panditule, va să zic că ți se pare că profanezi? Mai sunt în tine rămășițe din educația ta mârșavă? Ia să treci din nou prin toate fazele. Ceea ce te-a făcut să tremuri acum, te-a împiedicat să faci și demascarea internă și demascarea externă, cum ar fi trebuit. Vei relua de la capăt întreaga reeducare. Dacă vă este pe plac conținutul acestei pagini, nu uitați să vă abonați la acest canal, apăsând butonul roșu de abonare și clopoțelul, ca să primiți o notificare când apare un video nou. De asemenea, puteți căuta acum cărțile sau eseurile preferate prin Lecturi Online Podcast pe iTunes, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, oriunde preferați și oricând preferați. Prin calitatea de membru al canalului Lecturi Online, puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc că ați ascultat acest podcast. Până data viitoare, vă invit să răsfoim împreună prin cărțile pe care le-am lăsat în urmă. Pe curând!